Salutare, salutare și bine ai venit pe Dependent de România. În episodul de azi vom pregăti ceva foarte special. Piroage sau piroști, piroși cu cartofi sau colțunași sau mă rog cum le zice, nu contează. Hai să vă arăt cum se fac. Salut, numele meu e Cosmin și după cum bine v-am spus în intro, în episodul de astăzi o să pregătim ceva special, atât de special pentru că nici măcar nu știu din ce parte a țării vine. Sau dacă vine din țară. Unii le numesc piroști, piroși cu carne. Mă rog, sunt niște chestii fierte, o să vedeți. Noi o să le și prăjim la final. Alții le spun colțunași și folosesc brânză dulce. Dar eu, după cum bine v-am spus, o să le prăjesc la final. Deci nu sunt chiar colțunași. Eu le spun piroage. Dar credeți-mă pe cuvânt, sunt geniale la petreceri. Puteți să le folosiți, da. Când o să vină invitații la voi, o să vedeți. Îi serviți frumos cu niște piroști din astea sau piroage sau cum. Spuneți-le cum vreți. Vă spun, sunt geniale. O să-i nebuniți pe toți. O să le placă. O să le iubească, o să vedeți. Sau puteți să le folosiți și ca aperitive. Eu, de exemplu, în seara asta nu o să mai mănânc nimic altceva. O să-mi fie suficient. Dar să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drumul. De ce aveți nevoie pentru această rețetă? În primul și în primul rând, cartofi. Băi, tată, cartofi. Aproximativ 1 kg. Și tot pentru umplutură aveți nevoie și de o ceapă pe care să o căliți. Evident, multe condimente, boia iute, boia dulce, piper, sare, bineînțeles. Și musai trebuie să aveți brânză. După care, pentru aluat, aveți nevoie așa: 2 ouă, 100 de ml de lapte, 25 de grame de unt pe care îl vom topi, 10 grame de drojdie să se coacă lucrurile așa cum trebuie, apoi o linguriță de zahăr, un pic de sare și făină cât cuprinde. În primul și în primul rând punem cartofii la fiert. Pentru aluat facem așa: luăm drojdia, cele 10 grame, peste care punem un pic de lapte, 2 linguri, călduț, după care zdrobim drojdia, așa, punem și zahărul și o amestecăm bine. Cum se zice în popor, frecăm puțin drojdia. Așa, putem pune și o linguriță de făină. Așa. Ați prins ideea, nu? Se amestecă bine și se lasă 15 minute la dospit. Gata, bă, au trecut un sfert de oră. Na, bun, și acum ce facem? Hai să facem aluatul ăla. Luăm maiaua asta care s-a făcut. Da, drojdia, bineînțeles. Și adăugăm restul de lapte. Restul de lapte cu untul topit. Pentru că am amestecat aici, în lapte am amestecat și untul. Bun. Adăugăm 2 ouă întregi. Pac. Ăsta e unul, ăsta e al doilea. Super. Amestecăm un pic. Băi, mare aici, valăul ăsta e mare, să-mi bat picioarele. Ia uite ce avem aici. După care adăugăm restul de făină. Un pic cât un pic. Și ne băgăm mâna. Să nu facă gogoloși. Oricum o să facă. Hai frate, că am răzbit și cu aluatul ăsta. Îl lăsăm 20 de minute la dospit într-un loc călduț, așa călduros. Putem pune o păturice pe el. Un prosop, mă, ce naiba păturice. 20 de minute. Timp în care ceapa
Ceapa, trebuie călită ceapa. Trebuie să călim ceapa, să o tocăm, să o tocăm și să o călim. Hai să vă arăt cum. Trebuie să o tocăm mărunt, să o facem faină. Și că așa se taie o ceapă. Bă, zic, lasă-o măsa de ceapă. Punem tigaia la foc, puțin ulei sau puțin mai mult, nu contează. Lăsăm să încingă uleiul. Uleiul s-a încins, adăugăm ceapa. Bun. De asta îmi plac mie aragazele astea mici. Au ce frumos! Și totuși, cum se numesc astea, frate? Piraghe sau cum? Iar acum că ceapa s-a călit, începem să adăugăm condimente. Un pic de sare, un pic de piper, sau chiar un pic mai mult, nu e nicio problemă. Dacă vă place mai piperat, miroase a România! Nu, mă, miroase a ceapă călită. Hai să vedem. Boiaua e cea mai importantă pentru această rețetă. Puneți cât mai mult. Nu vă zgârciți. Așa, opriți focul. Eu uite ce am făcut aici. Bă, omul, bă. Nu sunt stare de nimic, bă. Nu sunt stare de nimic. Uite. Risipă, aia fac, risipă. Urmează cartofi. Dacă mă gândesc mai bine, cred că încep să fac angajări la studio, pe cuvântul meu. Primul post disponibil. Caut om care să-mi curețe cartofii. Migăloasă treabă, bă, și urâtă. Dar rezultatul, wow, o să vedeți. E genial. Tarararararam, tararam, tarararararam, tararam. După care adăugăm ceapa călită cu tot cu uleiul în care s-a călit. După gust se poate adăuga sare, mai multă sare și mai multă sare. Boia se poate adăuga. Așa. Mai adăugăm piper, că totuși mai trebuie. Nu e suficient. Mie îmi place mai piperat. Îmi place mai condimentat. Și un pic de ardei iute. Boia.
de ardei iute. Și din nou amestecăm toată compoziția. Iar la final răzălim puțină brânză. E curată. Așa. Sau trebuia cu aia mică să răzălesc? Alta n-am. De unde? Aveți nevoie de aproximativ 200 de grame de brânză. Telemea. Sărată. Să fie clar. Că am auzit de alții care au pus brânză dulce. S-au luat după colțunașii din Bucovina. Nu. Aia sunt un desert. Astea sunt aperitive. Amestecăm. Și umplutura e gata. Trecem la aluat. Iar acum, pentru că aluatul a dospit, nu ne rămâne de făcut altceva decât să întindem o foaie cât putem noi de mare. Evident, avem nevoie și de un sucitor. Știți cum e? Lumea spune că nu mai e la modă să gătești. Nu mai, că în ziua de astăzi poți să te duci la restaurant, să-ți iei de la restaurant mâncare, să mănânci. E rapid, e ieftin și e gustos. Da, e adevărat, sunt de acord cu treaba asta. Dar totuși, sunt anumite rețete pe care nu le veți găsi niciodată în niciun restaurant. Sau probabil sunteți mâncăi mari, ca mine, și nu vă ajunge o porție de la restaurant. Dacă te duci la restaurant și zici la ospătar să aducă 2 porții de ciorbă de burtă, doar pentru tine, nu știu, să aducă 2 porții de cartofi prăjiți și vrei piroaghe de-astea. În primul rând că o să râdă de tine, nu numai ospătarul, tot restaurantul o să râdă de tine. În al doilea rând, așa ceva nu găsești în restaurante, eventual doar la ocazii speciale, la ocazii foarte speciale. În rest, nu, nicio șansă. Așa, hai că de vorbă suntem buni. Mai și lucrăm. Au, ce foaie frumoasă. Nu e ea perfect dreaptă, dar cui pasă. Asta nu o să o punem în cuptor, așa că nici nu mă interesează să fie dreaptă, să fie pătrată, să fie dreptunghiulară sau să fie perfect rotundă pentru un cuptor rotund. Hai să vedem ce o să iasă. Sunt de părere că e bine să știi să gătești cât de cât. De multe ori poate vrei să impresionezi pe cineva și atunci ce faci? Te apuci și gătești tu ceva, nu? Orice în viața asta merge mai bine dacă ai stomacul plin. Și nu cu prostii. Cu mâncare bună. Sau să vă mai dau un exemplu. Sunt foarte mulți români plecați din țară, da? Și eu am fost plecat. O perioadă destul de mare. Destul de lungă de timp. Bă, oameni buni, m-am săturat să mănânc mâncarea lor, bă, mâncarea străinilor. Nimic nu se compară cu mâncarea noastră românească. Tocmai de aceea sunt dependent de România. Da. Sunt sătul de pizza italienească, de paste italienești. Sunt sătul de cârnați de aia nemțești. Sunt sătul de brioșe de alea sau cornuri de alea, croasante de alea franțuzești. Nu. Eu vreau mâncare românească, vreau mâncarea mea, mă. Are alt gust, are ceva special. Nu știu. Acum trebuie să faceți niște cerculețe mici în aluat. Cu ce? Păi cu orice. Cu un pahar puteți să faceți. Uite. Puteți folosi presa asta mică de făcut burgeri.
Pac. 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 Vedeți? Aveți deja 4 bucăți. Sau puteți să faceți cu aceste prese speciale. Din nou. Una e gata. 2. Sau cu partea din spate. 3. Taie mai bine. 4. Puteți face și mai mici dacă vreți. 1, 2, 3, 4. Sau puteți face chiar și mai mici, mult mai mici, foarte mici. 1, 2, 3, 4. Ați văzut? E foarte simplu. Eu le fac puțin mai mari. Sunt și puțin mai moi dacă sunt mai mari. Și sunt și mai ușor de făcut. Au. Bun. Cu asta o să mai întindem o foaie imediat. Iar pe astea începem să le umplem. Cu ce? Cu cartofi. Că au și eu o furculiță. Pentru umplere, luați câte o foaie de asta micuță, puneți cartofi și o închideți așa. Important e ca ele să fie închise foarte, foarte bine. Pentru a fi sigur de asta, puteți lua o furculiță și puteți presa puțin marginile. Cam așa ar trebui să arate. Încă una. Se ia bucata de aluat, se pune umplătura de cartofi, după care se închide în jumătate, în 2. Așa. Iar pentru a nu se deschide, pentru a nu se desface, putem face așa cu furculița. Sau cu aceste prese speciale se ia bucata de aluat, se pune de data asta pe partea cealaltă, se umple cu cartofi, după care se închide. Încă una. Aluatul pus la mijloc, umplătura de cartofi. Puteți pune mai mult, mai puțin, cum vă place. Se închide. Și asta e. Și așa procedăm cu toate. Haideți să vă mai dau un exemplu. Una dintre astea mică. Mică, mică, foarte mică. Puțin cartofi, foarte puțin. Centrat la mijloc și hop. Am închis-o. Dacă nu aveți astfel de prese, luați o bucată de aluat, puneți umplătura de cartofi și pur și simplu le închideți cu mâna. V-am mai arătat. Le puteți presa așa și le îndoim puțin. Ceva de genul acesta se fac colțunașii în Moldova.
Iar acum, pentru a ne bucura la maxim papilele gustative, mai avem de făcut două etape. Mai avem de parcurs două etape. În primul și în primul rând se iau acestea piroage. Hai să le găsim o denumire, serios acum. Cum le spuneți voi? Nu colțunași, nu. Pentru că îi fierbem și după ce îi fierbem, îi punem la prăjit, după cum v-am zis. Așa. Punem în apă și le lăsăm să fiarbă aproximativ 10 minute. Nu știu să vă zic exact, ideea e că se ridică la suprafață în momentul în care sunt fierte. Iar în momentul în care se ridică la suprafață, le mai lăsați aproximativ 1 minut și le puteți scoate. După ce le scoateți pe un platou, le puneți la prăjit. Probabil o să mă înjurați. Habar n-am și sincer nu prea mă interesează. Eu prefer să le numesc pe astea ravioli de România. Sunteți de acord cu mine? Hai, lăsați-mi un mesaj jos în secțiunea de comentarii dacă sunteți sau nu de acord cu mine. Sau poate aveți voi o altă denumire. Sau poate chiar știți cum se numesc astea. Piroghe, piroști, colțunași. Un mesaj jos în secțiunea de comentarii. Hai, vă rog eu să aflăm și noi, băi, că e păcat să piardă rețeta asta. Într-o parte fierb, într-o parte se prăjesc. Rezultatul o să fie super! Miros bine, arată bine, cu siguranță sunt gustoase. Măcar o dată în viață trebuie să guști așa ceva. Merită. Ei, și dacă ți-a plăcut acest episod, nu ezita să dai un like, un share, un comentariu jos în secțiunea de comentarii. Bineînțeles să te abonezi pentru mult mai multe noutăți. Or să vină multe, crede-mă. Ceau, ne vedem data viitoare, pa!